Bună, dragii mei, ce faceți? Sper că sunteți ok. Am spus că vin mai târziu cu un ritual în fața voastră pentru pedepsirea dușmanilor care sunt știuți și neștiuți, cunoscuți, necunoscuți, da? Aveți nevoie de o plantă de ardei iute, dragii mei, să vă faceți rost de o plantă de ardei iute. Este foarte important să fie cât mai iute, da? Să fie ardei mexican. Aveți nevoie de o lumânare neagră. Voi o achiziționați din aia un pic mai normală, astea sunt lumânările care eu le folosesc în magie, pe care să scrieți numele dușmanului și să dați lumânarea cu piper. Da? Aveți nevoie de un os, da? Poate să fie os de câine, de vită sau, bineînțeles, os de porc. Da? În primul și în primul rând, înainte să încep acest ritual, vreau să vă anunț și să vă spun, o vrăjitoare adevărată, o descântătoare adevărată cunoaște arta magiei albe și arta magiei negre. Trebuie să știi să faci și magie neagră, da? Nu există, vezi, Doamne, că nu știu ce, da? E adevărat că magia neagră nu face altceva decât să cheme, să invoce spirite să ți le trimită înapoi. Ceea ce eu fac aici și vă prezint vouă pentru a vă ajuta este întoarcerea răului înapoi, da? Nu este niciun rău să întorci rău înapoi persoanelor care, bineînțeles, nu se potolesc, persoanelor care se țin de capul vostru și nu vă lasă în pace, merită pedepsită, pentru că gura lumii se spune că numai pământul o astupă și ăsta este foarte adevărat. Așa că noi îi trimitem dușmanii înapoi în pământ, acolo unde le este locul, pentru că toți din pământ ne naștem, în pământ ne întoarcem. Dar unii pot să meargă mai repede, pentru că dacă nu se potolesc, gura lor poate să fie închisă prin tot felul de metode. Așa că, dragii mei, faceți-vă rost de acest ardei iute, de un os și un bilet pe care voi să scrieți numele, prenumele dușmanilor. Dacă nu știți, scrieți dușmani știu și neștiu. Și ce veți face? Veți lua acest bilet sau poza persoanei respective și legi, da? Legi cu ceva negru, material negru, da? Și după care, după ce o legi, faci un nod și spui, eu în momentul ăsta, cu puterea magiei și cu puterea farmecelor mele, te voi lega pe tine definitiv de sărăcie și de distrugere. Ceea ce ai dat, aia vei primi. Vedeți? Foarte simplu. Îl puneți aici lângă ardei, îl băgați în interiorul plantei, puteți să luați o plantă cât mai mare, așa să stea, da? Îl băgați așa și vei spune, acesta nu este un ardei iute. În acest moment îl puneți mai bine ca să stea, da? Pentru că eu nu l-am împins bine, stați numai un pic, așa. Deci, acesta nu este un ardei iute. În acest moment, acesta este casa ta. Da? Spui în gândul tău numele lor. Este casa ta, este pedeapsa ta. Așa cum ardei este iute, așa îți va fi iute viața. Te vei certa cu toată lumea. Pe unde vei merge, pe unde vei călca, drumurile tale vor fi închise. Nu vei mai avea parte nici de liniște, de pace, de fericire, de sănătate. În acest moment, magia mea se prinde de tine. Acest ritual este foarte bine să-l faceți în această perioadă, mai ales noaptea, pentru că deja luna a intrat în lună neagră, luna pedepsei, da? Până pe 3, așa să faceți, da? Și puteți să spuneți în felul următor. Piei răule care tu mi l-ai trimis și întoarce-te înapoi pe inima lor. Să nu aibă dușmanii mei, vă spuneți numele la dușmani, să nu aibă odihnă la culcare, să nu poată grăi, să nu poată dormi, să nu poată mânca. Eu în momentul ăsta ți-au ție puterile tale și te vei simți sleită sau sleit de putere. Da? Cum ardeiul este iute, te vei certa cu toată lumea, de la familie, la prieteni, la șefi, la colegi, pe toată lumea vei avea ură. Ura te va măcina și te va mânca de viu sau de vie. Așa cum ardeiul este iute, așa va fi iute limba ta. Toată lumea va fugi de tine ca dracul de tămâie. Banii vor fugi de la tine, sănătatea va fugi de la tine, prietenia, dragostea și fericirea vor fugi de la tine. Toate aceste lucruri vor fugi, iar tu sau el
Tu sau ea vei rămâne singur ca un câine. Așa cum osul ăsta este fără carne, așa vei slăbi tu și nu vei mai avea puteri în picioare și în mâini. Va da boli grave asupra ta. Da? Care te vor slăbi pe picioare. Va intra în tine cu puterea magiei, cu puterea spiritelor, răul și supărările, necazurile și lacrimile. Chem spiritele răzbunării cu puterea lor, va merge la toți dușmanii voștri și ai mei, iar acest ritual să-i afecteze până la mădularele lor și până la oasele lor. Așa cum inima sfârâie când este băgată în foc, așa să vă sfârâie vouă inimile voastre. Nu am cusut gura inimii și vă fac vouă și vă cos vouă și vă sfârâi vouă inima voastră. Așa cum acest os este băgat în acest pământ, așa bag eu oase în inima voastră. Bag tăciuni aprinși în inima voastră. Bag cuie ruginite în inima voastră. Veți avea probleme de inimă cu gura care ați vorbit de rău, cu acea gură veți avea probleme la inimă. Spuneți așa, da? Vor veni pe capul vostru infarcturi, vor veni pe capul vostru comoții cerebrale, vor veni pe capul vostru demență mentală și toate spiritele vă vor bântui. Și să rămâneți voi dușmanilor cu inima sângerândă și cu junghiu și cu suferință pe inima voastră să cadă răul care voi mi l-ați făcut. Spuneți ce v-a făcut, da? Și spuneți, suferința mea se va întoarce pe tine, durerea mea se va întoarce pe tine, sărăcia mea se va întoarce pe tine. Spuneți ce probleme aveți cu această persoană, la? Și la sfârșit, bineînțeles că trebuie să faceți noaptea, da? Veți spune, magie și ritualuri, putere și foc, eu am descântat, eu am trimis și trimit spiritele să vă bântuie casa, să vă bântuie inima, să vă bântuie corpul. Din acest moment veți avea grave probleme de sănătate. Din acest moment, spiritele cimitirului vor fi în casa voastră. Vă vor bântui, vă vor mânca energia, așa cum mortul este singur, veți rămâne voi singuri. Așa cum mortul se usucă și rămâne doar oasele, vi se va usca vouă carnea pe voi și veți rămâne doar oase. Așa cum mortul nu mai are bani, banii voștri vor merge în pământ odată cu voi. Spuneți lucrul ăsta. Așa cum mortul nu mai are bogăție, așa bogăția voastră va merge în pământ odată cu voi. Da? Așa cum mortul nu vorbește, așa vouă vi se va închide gura odată cu voi. Magia mea se va prinde de voi. Nu pentru o zi, nu pentru două, și pentru toată viața. Amin, amin, amin. Da? Scuipați deasupra, pui, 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 de 3 ori și luați această plantă. Când nu vă vede nimeni, dragii mei, mergeți la cimitir și căutați un loc pustiu și o puneți acolo. Nu contează, da? O puneți acolo. Bineînțeles că persoana care o găsește, dacă vrea să puie mâna să șe blestem pe ea, n-are decât. Dar nu este vina dumneavoastră, că nu va veni nimeni să puie mâna pe asta, pentru că va fi ca un fel de invizibilitate, da? Voi o puneți într-un loc și ardeiul ăsta iute, vă garantez eu că va merge, va veni spiritele și entitățile rele și se va duce, dacă știți să o faceți cu încredere, se va duce la dușmanii voștri și le va face foarte mult rău, da? Dacă nu vreți și considerați că cineva va pune mâna pe și vede acolo ce ați scris, scrieți numele persoanelor rele care v-a făcut rău, dați-i foc, cenușa o puneți în interior aici, da, la plantă, dar osul lăsați și legați cu nastru negru, dar lăsați în plantă. Așa să vă mănânce câinii coastele, așa să vă mănânce viermii de vis. Spuneți lucrul ăsta, da? Pentru că va trebui să întoarceți înapoi magia care
cum se numește, vi-a făcut-o dușmanii voștri și spuneți: vraja și puterea mea să se prindă de voi, de carnea voastră, de inima voastră, acum și pentru eternitate. Mergeți și o lăsați acolo, noaptea, bineînțeles, da? Și vă vedeți de treburile voastre. Vă garantez că maxim în 2-3 săptămâni, poate și mai repede, se va prinde răul de dușmanii voștri. Ăsta este un ritual simplu, pe lângă altele, da? Și nu uitați că o descântătoare adevărată trebuie să dețină artele magiei și negre și albe, pentru că nu se poate altfel, da? Deci, făcând acest ritual, este un ritual de întoarcere, nu este un ritual de să-i faci rău la cineva care nu este vinovat. Niciodată în viața asta, farmecele și nimic nu se prinde de persoana care nu este vinovată. V-am spus, doar blestemele care le ducem după noi până la noua generație, că acolo este ceva făcut de străbunicii noștri și trebuie rupt prin credință, prin preoți, prin masluri și așa mai departe, chiar și prin descântece, da? O să vă fac eu odată și un descântec de rupere a blestemelor, care este foarte puternic și va trebui să fiți împărtășiți și, bineînțeles, să mergeți la spovedanie și să țineți post, după care să faceți acest ritual de dezlegare a blestemelor. Ăsta care este acum, deci puteți să-l faceți începând din această seară până pe data de 3 august, cât este această lună neagră, da? Faceți-l cu încredere, dragii mei, și se va prinde. Eu vă pup și vă îmbrățișez și vă mulțumesc pentru faptul că vă uitați la mine și aveți, dragii mei, grijă de voi.